ucernici, părinți, iubiți frați și surori, stimați cetățenii ucraineni de naționalitate română, carte didactice, iată că, stimați reprezentanți ai Hraisei, să nu vă uit, iată că ne reîntâlnim numai la câteva zile de la Sfânta Sărbătoare a Poporului Român, Ziua Națională a României, Ziua Marii Uniri. Ne bucurăm să fim din nou împreună, alături de dumneavoastră, să participăm la această sărbătoare, pentru că astăzi avem, zic eu, cel puțin două sărbători, acest seminar, care este o sărbătoare pentru noi, toți românii, pentru dumneavoastră, cadrele didactice care predați limba română, pentru noi cei din consulat, pentru familiile de români, și o să spun de ce, și pentru familie, și pentru preacucernicii părinți prezenți astăzi. Așa cum am spus, astăzi Asociația Cadrelor Didactice de Etnie Română din Ucraina are un an de activitate. Trebuie să-i mulțumim cu acest prilej doamnei Lilia Govornean pentru tot ce a făcut și ce va face în continuare. N-am crezut că va reuși așa multe să întreprindă într-un an de zile, dar Bunul Dumnezeu i-a ajutat și iată că cu greutăți, cu mai puține greutăți, cu sprijinul nostru, al dumneavoastră, al tuturor, a reușit ceea ce a reușit. Tema simpozionului este o temă foarte amplă, este o temă creștină, este o temă de actualitate. În binomul ăsta creștin, să zic, educațional, în care dumneavoastră ați introdus valența educației în școli și valența religiei, cu tact, cu verb, dar totodată destul de discret, Părintele Dosoftei a introdus noțiunea de familie, de familie creștină, care alături de școală, alături de biserică, joacă un rol esențial, un rol primordial, primul rol în formarea caracterului uman, în formarea caracterului creștin, mergând de la copil și apoi de la elevul care pleacă din casa părintească și așa mai departe, în viață, până la bunul creștin care pășește și trece prin viața asta, pregătindu-se către viața veșnică de mai apoi. Cu siguranță este o temă de actualitate și pentru faptul că în zilele noastre, și vorbesc mai mult despre România acum, în contextul acesta foarte benefic al globalizării, al comercializării până și a sufletului, familia, școala, joacă un rol important, nu mai vorbim aici despre credință. Iată că în România s-a găsit acea modalitate, cu ajutorul familiei, cu ajutorul școlii și cu ajutorul bisericii, să se introducă ca disciplină de studiu nou, obligatorie, facultativă, momentan, religia. În școlile din România se studiază religia. Religia ortodoxă este un mare merit aici al tuturor participanților, să zic, în această matrice creștină, al familiei, al școlii, al bisericii, dar sperăm noi că va reuși să facă din societatea noastră, din societatea românească, poate și o societate de consum, că asta este soarta noastră în prezent, să redevină acea societate creștină cu acele valori morale, acele valori spirituale de care avem nevoie în societate. Și în Ucraina, unde ortodoxia, unde pravoslavicul este preponderent, zic eu, este nevoie de această complementaritate între familie, între școală și între biserică. Vă salut încă o dată prezența dumneavoastră la acest seminar. Sper să fie unul foarte reușit ca toate cele organizate până acum de doamna Lilia Govornean, de prea fericitul, prea cucernicul Părinte Protopop, și să ne ajute Bunul Dumnezeu să fim cât mai
des împreună, să avem sărbători cu bine, un an mai bun. Doamne ajută!